Tulcea a murit. Bună seara! Bine v-am regăsit la o nouă întâlnire cu norocul. Suntem siguri că ați... Informațiile legate de locațiile partenerilor noștri, precum și alte informații utile, sunt disponibile pe site-ul Loteriei Române www.loto.ro. Ne pregătim, doamnelor și domnilor, de tragerea suplimentară Loto 5 din informațiile legate de locațiile partenerilor noștri, precum și alte informații utile, sunt disponibile pe site-ul Loteriei Române www.loto.ro. Ne pregătim, doamnelor și domnilor, de tragerea suplimentară Loto 5 din 40. Fondul de câștiguri al categoriei 1 a fost suplimentat cu 100. Mă. Doamnelor, domnilor, bună seara! Un polițist erou din Tulcea a murit, iar colegii săi au ajuns să Spun că în noaptea dintre ani, românii preferă să lase carnea de porc deoparte și să treacă la produse precum carne de mânzat, pastramă de oaie și cotlete de berbecuț. În timp ce unii se pregătesc pentru masa festivă și numără minutele până la artificii, alții stau la coadă la camerele de gardă. În ajunul anului nou, spitalele sunt luate cu asalt, atât de copii cât și de adulți. Unii se pregătesc pentru masa festivă și numără minutele până la artificii, alții stau la coadă la camerele de gardă. În ajunul anului nou, spitalele sunt luate cu asalt, atât de copii cât și de adulți. Să vă lăsați purtați acum de magia norocului. Mergem rapid în studioul Loteriei Române la Silvi și Marius să vedem cine...